Ce să zic și eu. Mă încadrez în cameră? Bun. Ce mic am rămas. Încercăm să facem al doilea podcast. Maria, adună și nouă niște apă de aia. Vezi ca mea de lângă Maria tomberon. se ocupă cu recozita la noi. Este sora lui Cristi. Da. Mai avem un... Luci singur la părinți. Luci e singur la părinți. I am the only child. Da. Vezi ca mea e lângă tomberon. Am luat, dar nu știu care e. Așa. Uite asta, aia din joc. Da, ne cerem scuze, vorbește Luci. Îl avem și pe Emanuel mai nou lângă noi. Salut. Câți ani ai, Emanuel? 15 ani. 15 ani. Anul ăsta. Mulți înainte. Mersi frumos. Până una alta, mulțumim Maria. Plăcere! Bla bla bla, spun Viva, vitaminul A, water, susține toată treaba asta. Mulțumim. Ia asta. Ce să fie, mă, că E nou, Așa. Bă, mai întâi de toate, fii atent că vreau să fac ceva pentru Emanuel. Emanuel vrea să are un proiect cu încă un prieten. Nu a venit acum la noi, dar o să vine la sală. Povestește tu, Emanuel, ce vrei să faci? Să fac un contract cu cei de la reprezentanța BMW și să fac reclame despre mașinile lor. Ține neapărat BMW sau vrei să vorbești despre orice mașină? Despre unele mărci, adică BMW, Porsche și Lamborghini. Și deja am fost acolo și am vorbit cu ei și mi-au spus că trebuie să am 18 ani ca să fac chestia asta. O să ai un TikTok, un cont de TikTok, ceva? Am deja. Ce? E Emanuel Barajos și filmez mașini. Deci Emanuel bară jos 888. Nu? Da. Am zis bine, da? Da. Cel mai stupid nume, dar nu contează. Nu contează. Asta nu știu să fac. Așa. Emanuel, de ce te-ai apucat de sală? Pentru că am vrut să L-ai arăt... văzut păruții foarte mari. Invidios păruți. Nu, am vrut să arăt bine, să am un corp sănătos și să fiu bucuros de mine în ce am făcut. Oricum, aia cu mașinile vreau să mai revin la ea, că e bună ideea ta, dar cred că ai putea să o faci un pic mai simplu, fără contracte, fără neburii de astea. Mă, noi de curând ne-am apucat să facem un fel de calisthenics, mai am multe idei decât mine, pentru că eu sunt bătrân și obosit și mă cam dor șalele, ca să zic așa. Cum vi se pare nou antrenament? Mult mai greu de față de fiare, dacă aș putea spune așa. Mai explicați-le voi, pe înțelesul vostru, ce înseamnă calisthenics. Bun. Exerciții făcute cu greutatea corpului. Stai un pic pauză. Maria, noi filmăm acolo, da? Adică nu se învârte secret. Da, e bine, Da. filmez. Da. Nu e că mai am obiceiul să apăs pe alt buton. Așa, zic Cristi, scuze. Așa, exerciții făcute cu greutatea corpului acelei persoane care face exercițiu. Greutatea corpului nostru, mă. Exact, așa. Că dar nu faci cu greutatea acelei persoane. Tu faci greutatea ta. Ok. Deci implică mai multe flotări, tracțiuni, mers în mâini. Da. Cum vi se pare evoluția? Când facem? Facem de vreo 2 săptămâni, nu? Cred că facem de o săptămână jumate. Dacă ați fost plecați. Da, Da. este de-aia pedepsiți. Așa. Și deja văd o evoluție extraordinară în performanța mea, să zic așa. Deci ți-a luat bullshit. Vede o evoluție, nu știu, cât de extraordinar. Așa. Vezi prea mult? E ca la română, la SU, să faci cât mai multe cuvinte. Da. Trebuia să fac un eseu de 2 pagini și atunci a băgat evoluție, da. Da, nu, dar în sfârșit pot să fac și eu o tracțiune. Gen, pulsul stare să fac o tracțiune. Da, Da, e foarte aplaudați, bine, e bă, foarte e bine. ceva. Mulțumesc. Aplauz și eu. Așa. Manuel, cum se pare? Manuel a venit săptămâna asta la sală. Nu știu, tu ai mai fost la sală, nu? Da, am mai fost anul trecut. De ce râzi? Am făcut asta. M-a făcut Cristi să râd. Asta Lasă-mă că e ăsta, e un ăsta. este o experiență foarte interesantă și o experiență foarte de vibe și îmi place ceea ce fac. Nu mai știți, zici că sunteți în campanie electorală pe cuvânt. Nu, cum ți se par antrenamentele? Mi se par foarte șmechere, vorba pardăiului, și foarte interesante. Am înțeles. Vrei să te treaba asta? Da. Vrei să te ții, Da, chiar vreau să mă țin. Da, pe și cu tine aș vrea să trecem pe calisthenics, dar mai durează un pic. Da, știu. Da. Noi, noutăți așa multe nu prea avem să vă dăm. Nu știu, mai avem alte noutăți? Nu. Da, nu mai avem. Am văzut pe Insta că ați făcut o
Hai, o colaborare nouă cu ceva stomatologie, dacă știu bine. Da, sunt un cabinet stomatologic. Noi am mai vorbit, dacă ne urmăriți, dacă nu, probabil că o să aflați. Cei de la Luxury Den, Implant Luxury Den. Ups, m-a luat pe surprindere. Ceva pe acolo. Nu știam că mă întreabă. O să las eu în descriere și în primul coment exact linkul lor. Oferă consultații gratuite și de cartraj, mi sper pentru toți clienții noștri, dar o să las eu linkul exact și vă povestesc. Avem și o reducere de 20% pentru orice consultație la ei. Da, e o colaborare care sper să mai atragă și alte colaborări, ca să zic așa. Ei ne promovează pe noi, noi îi promovăm pe ei. Încercăm să facem mai multe decât să fim o simplă sală. Oricum, mulțumesc, Cristi, că mi-ai pus în situație penibilă să nu știu nimic despre subiectul ăsta. Este sâmbătă, s-a obosit. Na, ce ai făcut, mă? Și el Și plec de acasă. eu știe să polueze numai. Am nimerit pe lângă tomberon. Ăsta a fost făcut. Rămâi la sală, lasă basket. Așa? Da. Uite că și n-a zis nimic până acum. De n-am ce să zic, că mi-a luat Cristi cuvintele din gură. Am luat eu Îmi două. bagă cuvintele la gură. Da. Ce vrei să zic? Luci, uite, are un scop. Că dacă e tot așa, să vedem ce scopuri avem până la sfârșitul anului. Luci vrea să facă o masă la până la sfârșitul anului. Ia zi-mi ce zic cu asta. Bă, e golul meu pentru acest an. Golul. Ai un gol în inimă, nu? Target. Așa. Mă, de unde aveți cuvintele astea? Mă omorâți. E golul lui. Păi, așa se zice. Am înțeles, da, mă, maxim o lună jumătate trebuie să facem masă. Da, Dacă și mănânci. Mănânc. Ce mănânci? Luci nu mănâncă. Mă scoate Dacă de și minți. Maria știe că nu mănâncă, e clar. Hmm? Maria, Lasă-mă pe Maria, ce treabă ai tu cu Maria? nu știu. Nu știu. Bun. Ce mănânci, mă, de obicei? Deci, N-ai zis nimic, niciun deci. ca la școală. Deci, da, deci cotele de porc, orez, mazăre, carne în general. Se amestecă toate într-un bol și se aruncă. Da. Eu de obicei mănânc dimineața unde arahide cu banane pe pâine, așa. Mai fac niște shake-uri, mai rar, dar Ia dă-ne o rețetă de shake. unde arahide, lapte, banană, puțin ulei de măsline, scorțișoară și ovăz. Ulei de măsline pentru calorii în plus. Da. Pui ulei de... Eu mi-am spus să pun. Știam că am pus un pic. Și nu mai bine puneai fulgi de ovăz? Pentru că am și fulgi de ovăz. Și nu te... la baie? Nu E foarte bun. Nu te taie? Dacă mai aveți și substanțe anabolice, puteți să puneți. Anabolizant. Ce știi tu, mă, de substanța, mă? Ia, Hai zi! ia zi-mă. Despre care Trembolenia. lăsați trenul, copilul bun. Lăsați trenul. Da, băi, nu cam e asta. bun. Ai terminat? Dacă la ce crezi. Râdeți. Emanuel, tu mai ai ceva de spus? Sincer să spun, nu prea. Nu prea, hă? Îmi cer scuze că ești în anturajul lui Luci. Adică tu ai venit cu el. Total meu. Da, vorbești mult și prost. Mult și prost, mulți. Pe și dânsul de lângă mine. El vorbește mai puțin, prost, dar mai puțin. Da, mă, E. cam asta e. Noi vrem să facem, am dat, sper să ne iasă și un podcast adevărat, în care chiar să avem niște subiecte interesante pe care să vă atragă, da. Acum suntem, nu știu cât veți urmări, noi o să pun o provocare de asta. Veniți voi cu subiecte pe care vreți să le dezbatem. Lăsați hate-ul dacă aveți hate. De fapt, veniți și pe ăla, înjurați-ne, dacă mai puțin, mai mult pe Luci decât pe mine. Am frigiderul plin. Are frigiderul plin, da, dacă vreți subiecte și chiar vrem să facem o chestie asta de gen podcast, în care să aducem, o să fie ora bătrânul, un fel de moderator, chiar vreau să vorbesc mult mai puțin, și să vină aici să-și pună problemele de adolescenți, cu ce se confruntă, ce și-ar dori, ce aspirații au, indiferent de altul, nu vreau să fie doar de sport. De ce război? Ce am făcut? Da. Da. Dacă vreți să-l scoatem pe Luci din podcast, e ok, nicio problemă, e chiar, ne-ați ajutat foarte mult.
Bun. Maria, dă-mi Telefonul. dăm telefonul, da? Patele scap. Nu punem mâna pe cameră. Bun. O să întorc camera pe partea cealaltă ca să facem și închiderea, da?